ai un muzeu al textilelor în care încerci să păstrezi și să prezinți moștenirea istorică care ne-au lăsat-o străbunii noștri și te gândești că fiecare zonă își are propriul specific și propriile lor resurse. Cei de la Dunăre mâncau pește, cei de la mare mânc tot pește, doi la munte cu oaia, alții cu cerealele și așa mai departe. Și atunci apare necesitatea de a pune împreună ceea ce am făcut pentru textile și pentru de a păstra cât de cât nealterat acest gust pentru mâncare. Este un privilegiu, practic, să trăim într-o zonă în care mai vezi grădina de legume. Dacă vă uitați în spate, grădina lui Lenuța este acolo, în care avem ciobanul care își crește animalele și își împărtășește produsele cu noi. Laptele de vacă în fiecare dimineață proaspăt mulți. Paște iarba în fiecare zi proaspăt mulți. Este un foarte mare avantaj și este avantajul României care sper să-l folosească și mai mult în viitor, pentru că încă suntem o țară cu extraordinare resurse de acest tip prin comparație cu alte țări europene. Păi tai lemnele, fac focul. Unde faci? La sobă? La Spune. sobă, la cuptor, mai gătesc dulcețuri, clătite, de toate în general. Dulciuri mai Acum- mult, îi plac dulciurile, să le gătească. Și acum, în ultimul rând, am ajutat-o pe mama să facă pe aici ultimile chestii. Cum ar fi pus luminile în copaci, curățenie. Cam atât am făcut eu. Mătușa, fiertată, bunica lui Ana, era ca o mamă pentru mine. Eram copil. Soacrul mi-a plecat și mă lăsa, că atunci așa erau. Mă fă cu tare, fă cu tare. Strigam, mătușă, cum să fac cu tare? Lasă că vin și spunea, pune așa, fă așa. Bine, că mi-a și plăcut. Rețete foarte, foarte bune de prăjituri și de plăcinte și de vărzat, tot. Trebuie și oameni, Da. adică femei care să le placă să mai facă și să continue treaba asta. Că dacă nu le place, Nu le fac.
clar. Bucătăria tradițională românească este, hai să zicem, puțin mai săracă. Nu neapărat din punct de vedere al ingredientelor, dar sunt mai simple ca rețete, multe dintre ele. Dar depinde de ocazie, depinde de contextul în care, depinde de posibilitățile materiale a unuia. Vorbim de bucătăria de zi cu zi sau vorbește de bucătăria de sărbătoare. Bucătăria de sărbătoare, ca și în alte culturi tradiționale, este extrem de complexă. Dacă întorceai una așa pe lat, lasă-o așa, că n-are nimic să coace, lasă-o așa. Produsele care le luăm, încercăm majoritatea să le luăm de aici, din comună. De exemplu, pe partea cu lapte, brânza de la oi, o luăm de la stână, de la familia Demian, prietenii noștri. Pe partea de mezeluri, luăm de la prietenul nostru Costel David. Nu există la noi în zonă un anumit producător de ceva, legume, eu știu, castraveți sau roșii sau oamenii nu au sere sau ca să putem să cumpărăm dintr-un singur loc, dar încercăm să luăm o salată de aici, o ceapă, adică încercăm să vedem în fiecare care are un surplus sau poate are cineva un surplus de ouă, luăm de la acea persoană un surplus de ouă ca să-i ajutăm. Așa că încet, încet comunitatea noastră își cam face toate produsele de care ai nevoie, să zic așa, într-o bucătărie. Ar fi frumos să fie și o moară unde să fie făină și atunci cam mai avea toate ingredientele necesare. Porci, normal că îți cumperi de aici, viței poți să-ți cumperi din zonă și atunci cam totul este de aici, de la noi local.
I-am dorit să deschidem un atelier, să zic așa, de țesături, de workshop-uri, unde să învățăm copiii și nu numai, și adulții, bineînțeles, cine vrea să învețe să țese, să croșeteze, să tricoteze. Atunci ne-am gândit și la punctul gastronomic, unde să nu se piardă rețetele astea și să învățăm de asemenea copiii, adulții, cine vrea, să folosească cuptorul de pâine, să facă rețetele noastre tradiționale ale zonei. Și atunci să îmbinăm că tot timpul la bucătărie sunt cele mai frumoase povești, și atunci să îmbinăm, să zic așa, țesutul cu poveștile și cu gătitul. Un loc în care să vii să te simți ca la bunici. Vacanță la bunici. Să-i reobișnuim pe oameni să mănânce sănătos. Și pâinea de casă, și plăcintele, și vărzarele, tot astea să rămână în continuare. Pe veci. Mi-e plac tare. Și sănătoase.